Bună seara, prieteni! Este ora 21 și suntem live aici pe Facebook. Și în această seară vă voi vorbi tot despre culturism. Vom vorbi despre exercițiile antebrațului. La fel ca orice parte a corpului pe care o lucrați, atunci când faceți forță, și antebrațul trebuie bine lucrat. Antebrațul alături de încheieturile de la palmă, tendoane și articulații sunt foarte importante atunci când trebuie să lucrați cu halterele, cu sfoara, cu ganterele sau fie că lucrați împins, ridicat sau tras. Fie că se lucrează cu halterele, cu ganterele sau cu sfoara, sau cu alte tipuri de bară, antebrațele sunt primordiale în culturism. Orice exercițiu care vă solicită brațele lucrează foarte bine și automat lucrează și antebrațele. Faptul că strângi gantera în mână, fie că strângi haltera în mână, la un set solicitant pentru biceps, de exemplu, exercită o tensiune asupra antebrațului pe care o vei simți la finalul setului. Există însă și exerciții care lucrează doar antebrațul, dar acestea sunt foarte periculoase pentru că, de fapt, este un supra-antrenament. Antebrațul, după câte știți, este partea intermediară a membrului superior uman, localizat între cot și încheietura mâinii. Scheletul unui antebraț este format din oase lungi, care se numesc radius și ulna, care formează articulația mâinii. Mușchii antebrațului sunt mușchiul brachioradial, mușchiul flexor, mușchiul flexor lung și mușchiul palmaris lung. De asemenea, la antebraț se mai găsesc tendoanele, arterele antebrațului, precum și venele antebrațului. Haideți să vorbim puțin despre exerciții pentru antebraț. Așa cum v-am spus mai înainte, pentru a avea un antebraț foarte puternic, da, și încheieturi foarte puternice, pentru a putea lucra împins, tras, cu diferite bare sau cu ganterele, trebuie în primul rând antebrațul, pentru că are două părți, deci partea din față și partea din spate a antebrațului, trebuie foarte bine lucrat. Haideți să vorbim puțin despre flexia palmelor cu haltera priză supinație, adică cu palmele în sus. Da? Se poate sta pe o băncuță cu ambele antebrațe pe picior, se lasă puțin palma, deci încheietura să fie la capătul genunchiului și cu o halteră, bineînțeles nu cu greutate mare, pentru că aici trebuie să faci antrenamentul, deci flexia antebrațului, deci nu trebuie greutate foarte mare, trebuie greutate mică, se lasă în jos și se ridică, făcând astfel contracția să fie la maxima antebrațului. Așa cum v-am spus, se sprijină coatele pe genunchi sau pe bancă, dacă nu stai și stai, poți să stai în genunchi și să pui antebrațul pe bancă și să lucrează cu bara, antebrațul se ridică și se coboară greutatea
în încheietură, dar se face foarte lent, nu se face rapid, pentru a avea o eficiență cât mai mare. Majoritatea culturiștilor execută cam 12-15 repetări pe set. Deci trebuie făcut acest exercițiu pentru antebraț, nu ca să-l obosești antebrațul, să-l antrenezi, pentru că v-am spus și când am făcut temele pentru masaj și aici, această mișcare dintre antebraț și palmă se numește în termenul masajului balama. E, această balama, unde există tendoane și încheieturi, trebuie să fie foarte puternică. Aceasta împreună cu palma și cu antebrațul trebuie să fie foarte puternice pentru a putea face împins la piept, la umeri, la spate, pentru tras și așa mai departe. Alt exercițiu ar fi flexia palmelor cu haltera cu priză inversă. Deci, dacă am făcut prima dată cu palmele în sus, acum facem cu palmele în jos. Deci am făcut prima dată cu palmele în sus pentru partea de jos a antebrațului, după care facem cu palmele în jos pentru partea superioară a antebrațului. Exact cum am vorbit mai înainte și am spus că se stă pe băncuță și se lasă încheieturile până la nivelul cotului și se mișcă încet, acum vine invers. Deci vine invers și de asemenea se face foarte încet pentru a pune în mișcare întreg mușchi, sau mai bine zis mușchii antebrațului. De asemenea, se face, cum v-am spus, tot cu greutăți mici și nu se face cu greutăți mari pentru a nu obosi încheieturile și a forța antebrațul. Alte exerciții pentru antebraț, tot cum facem cu haltera, sunt pentru antebraț cu gantera. Deci flexia palmelor cu gantera cu priză în supinație, deci cu palmele în sus, după care facem cu priză invers, cu palmele în jos, cu ganterele. Fie facem cu ambele antebrațe, deci în același timp, fie facem cu câte un braț. Se face tot la fel și e foarte bun. După aceea, iar un exercițiu bun pe care îl știți și dumneavoastră și îl făceați de multe ori în copilărie e cu cauciucul acela pe care îl strângeați în mână. E, în momentul în care strângeați cauciucul acela în mână, atunci, deci se contractă, vedeți? Antebrațul se contractă. Îi dați drumul. Vedeți? Aceasta este mișcarea și antebrațul se contractă și se face exercițiul de întărire al antebrațului. Un alt exercițiu binevenit pentru antebraț este la banca scoți la o înclinare de 15-30 de grade și tot așa se face, fie cu gantera, fie cu haltera, și se ridică foarte încet. Un alt exercițiu binevenit pentru întărirea antebrațelor și totodată încheieturii de la mâini este cu discul. Se poate face din lateral, exact ca și cum se fac umerii, numai că se face la un unghi de 15-30 de grade între braț și corp. Se prinde discul și se ridică în lateral, dar la un unghi de 15 până la 30 de grade, se coboară înapoi, se ridică
și atunci se întărește foarte bine antebrațul. Deci, mare grijă când faceți antebrațe și e binevenit ca întotdeauna, înainte de a începe antrenamentele, așa cum v-am spus, încheieturile sunt primordiale. Sunt cele mai importante în culturism. De asemenea, v-am spus că și antebrațele trebuie lucrate de fiecare dată. Chiar dacă, eu știu, faci spate, faci piept, faci triceps sau biceps, la începutul antrenamentului e bine ca să faceți antebrațele și încheieturile. Înainte de a încheia această emisiune, sper că a fost o emisiune destul de interesantă, țin să vă mulțumesc tuturor care v-ați înscris în grupurile mele, iar cei care nu v-ați înscris până acum, vă aștept cu drag să vă înscrieți și dacă găsiți sau descoperiți ceva interesant în aceste grupuri, v-aș ruga să le distribuiți și prietenilor dumneavoastră pentru a se înscrie și ei în aceste grupuri. Dragi prieteni, aceasta a fost emisiunea din această seară și mâine la orele 21 vom fi din nou live aici pe Facebook împreună cu dumneavoastră și pentru dumneavoastră. Și nu uitați să vă uitați și mâine seară la emisiune, pentru că nici nu știți ce pierdeți. Eu am fost pentru dumneavoastră Marin Dorel, alias Dodorel62, și vă urez o seară cât mai frumoasă. Să auzim numai de bine și multă, multă sănătate!